găsit! Din nou Business Insider și eu, Iolanta Mura. Astăzi, în preajma sărbătorilor, discutăm despre vinuri. Iată așa o temă gustoasă și frumoasă avem și ca invitat îl avem pe domnul Gheorghe Arpentin, director Oficiul Național a Viei și Vinului din Republica Moldova. Bună ziua, domnul Arpentin! Mulțumesc foarte mult că ați acceptat invitația de la Business Insider. Bună ziua, Iolanta! Și mie mi-a făcut o foarte mare plăcere ca să venim să vorbim, într-adevăr, în ajun de sărbători despre produsul nostru, deci emblematic, vinul. Da, este ceva ce ne reprezintă și considerat o industrie foarte importantă pentru Republica Moldova. De aceea și v-am invitat astăzi, în calitatea noastră de director a oficiului, dar și de producător de vinuri Pelican Negru, o să vorbim și despre asta. Și chiar vreau să vă întreb, am văzut pe mulți colegi și cunoștințe certându-se practic între ei, discutând ce vinuri totuși sunt mai bune în Moldova, cele albe sau cele roșii. Și foarte mulți susțineau că anume roșii ne reprezintă, iar cele albe nu fac concurență vinurilor din Chile, Argentina, California și așa mai departe. Noastră, ca specialist, ce părere aveți? Trebuie să menționăm la persoanele care se ceartă sau care nu se ceartă că Moldova este o țară totuși producătoare de vinuri sau de soiuri albi, ceea ce nu e întâmplător și deci, fiindcă vinurile albe au dus totuși faima, dacă luăm, de exemplu, statistica din ultimii 3 ani de participare a vinurilor moldovenești la concursurile internaționale de înaltă gamă, observăm că totuși vinurile albe, printre medalii cele mai multe cucerite, sunt vinurile albe. Deci, după criteriul ăsta, eu aș spune că vinurile albe noastre sunt foarte bine poziționate și sunt foarte competitive pe piața externă. Deci, acum trebuie de menționat totuși că stereotipele este să construiesc între consumatori, fiindcă gusturile noastre sunt foarte subiective, trebuie să ținem cont și de asta. Unul îi place roșul, altul alb. Vinurile roșii, deci, tot este un bun potențial, trebuie de subliniat că vinurile roșii sunt foarte, deci, soiurile roșii se exprimă foarte bine pe podgorile noastre, mai ales dacă luăm Pinot Noir, dar în ultimul timp noi observăm cu încălzirea climei, soiurile care noi le consideram, care sunt foarte bine, mergeau pentru Moldova, Cabernet Sauvignon, Merlot, Pinot Noir, deci din ce în ce mai mult suferă, ba prea mult zahăr, ba deci nu obțin maturitatea polifenolică cuvenită. Deci din ce în ce mai mult noi ne întrebăm cum să-i reintroducem sau să ne reîntoarcem la soiurile uitate moldovenești, care au fost pe podgorile astea, fiindcă deci, prin selecția populară ele au fost aici și care au rezistat ani de zile, sute de ani, da? Au rezistat, de exemplu, dacă luăm Fireasca Neagră, ea au rezistat, deci are o istorie de 2000 de ani, deci de selecție populară. Deci vă referiți la soiurile indigene. Indigene, exact. Dar, deci, dacă noi ca să sărim puțin, soiurile indigene, de ce sunt așa de importante? De ce vrem să ne întoarcem la ele? Deci, să știți că în afaceri, dacă vorbim de afaceri, dacă nu găsim o diferență în ceea ce propunem noi pe piață, deci marfa noastră nu se vinde. Deci, când avem un soi indigen, asta e un punct de diferențiere foarte important pe piețele internaționale. Pentru că când ne ducem pe piețele internaționale, ne întâlnim toți cu Cabernet Sauvignon, cu Merlot, Chardonnay și deci, Sauvignon, sunt 4 soiuri care constituie aproape 70% din consumul internațional. Deci, și consumatorii din 5 mai mult, mai ales în ultimii ani, deci vreau o diversitate, deci o diversitate în vinuri. Vor să încerce ceva nou, exact, da? Și deci soiurile noastre indigene ne caracterizează, da? Și ne permite să ne diferențiem. Dacă luăm pur și simplu, deci punctul de vedere economic, deci e un punct de diferențiere cu alte vinuri din alte țări care din 5 mai mult, și a fost o eroare, trebuie de recunoscut, că deci când ne avansăm să plantăm unele și aceleași soiuri și deci să știți că, de exemplu, noi acum chiar zilele astea mă amuzam și număram câte soiuri avem înscrise în registrele de soiuri, da? Deci este un registru oficial, da? Deci noi avem 100 de vinuri, asta e bine, 100 de soiuri care sunt înregistrate pentru vin, eu am în vedere, da? Nu pentru masă. Deci, și dintr-o 100 de soiuri, care este o bună diversitate la prima vedere, din ele, deci 80% vinuri se fac din 8 soiuri. Deci, vedeți, deci diversitatea dintr-o 100 ajungem la 8 soiuri care reprezintă 80% din vinurile care noi le consumăm.
Printre altele, deci lucrul ăsta nu se observă numai în vinificații, exact același lucru se observă și în industria de fructe. Dacă luați miere, deci tot se reduce la 4 soiuri de miere, da? Deci pe când în lume sunt cunoscute foarte mari diversitate. Deci devine o problemă foarte acută și economică, și socială, și culturală, și de identitate, dacă vreți, să păstrăm sau să ne reîntoarcem, cu părere de rău. Noi nu prea bine ne-am descurcat să păstrăm genofondul ăsta de soiuri indigene. Acum ne dăm seama ce erori au fost făcute. Bine, deci în trecut industria noastră a fost orientată complet, avea o altă orientare, deci era orientată industrie de export. De export și era o viticultură de masă, deci soiuri care produceau mai mult, nu prea se gândeau la ce, cum să facem ceva, un produs care ne deosebit sau de calitate. Și acum noi suferim de pe urma acestei moșteniri de piață care exporta peste 90% de vinuri, da? Și avem ce avem. Care este consumul intern, domnul Orpentin, la noi în țară și cum îl putem noi compara cu alte țări? Da, într-adevăr, deci dacă luăm statistica de producere și de export, Republica Moldova are o poziție foarte, nu stranie, să spunem așa, aparte, da? Fiindcă dacă luăm producerea și exportul, raportul între ele, pe Moldova o plasează pe primul loc în lume. Deci noi, cei ce producem, aproape tot exportăm. Parcă dintr-o parte e bine, dar și nu prea e bine, fiindcă turiștii când vin la noi în țară vor să deguste vinul și spune, aha, voi n-aveți vinul, voi totul exportați. E o problemă. Deci trebuie să dezvoltăm piața internă și noi ne-am convins că piețele de export sunt legate cu foarte mari riscuri. Da? Deci noi cunoaștem exemple din 2006, din 2013 și ele tot timpul se persiste, fiindcă sunt țări care protejează piețele lor. Deci ceea ce vreau să spun că consumul trebuie să-l dezvoltăm și acum, desigur, el prezintă. Deci sunt două părți. Este un consum de vinuri, care le spunem noi, industriale, îmbuteliate, să spunem așa, și este un consum a vinului de casă. Da? Deci sunt două părți care vinul de casă nu putem să-l contabilizăm, deci e foarte complicat, nu există nicio statistică. Deci e estimat de la 22 până la 28 de litri de vin pe cap de locuitor. Da? Deci acum vinul care noi îl consumăm îmbuteliat reprezintă 5,8 milioane butelii, astea sunt datele statistice de 2016, deci dacă chiar împărțim la 2 milioane sau cât suntem, 2 sticle pe cap de locuitor, ceea ce e 1,5 litri, e o nimica toată. Deci vinul care îl considerăm că e o identitate noastră națională, nu se simte la dânsul acasă. Da? Deci noi trebuie să suntem sortiți să exportăm. Deci acum, dacă luăm în ansamblu, știți, dumneavoastră foarte multe au fost mediatizate statistica de la statistica Organizației Mondiale a Sănătății, că noi consumăm 15,9 litri de alcool absolut. Pentru cei care ne ascultă, alcoolul absolut, deci dacă avem un vin cu 10% de alcool, trebuie să-l împărțim să împărțim la 10, un litru de 10% e egal cu 100 de grame de absolut. Deci ceea ce vreau să spun că vinul... moldovenii beau mai multă vodcă și cu... Exact, fiindcă vinul în consumul ăsta total de alcool, de 15,9, îi revine numai 12%. Ceilalți 88% revine la vin sau la bere sau la alte mixuri, da, alte produse pe bază unei prezinte alcoolul. Deci asta e o problemă pentru Moldova, noi credem, fiindcă structura de consum deci nu corespunde unui mod a sănătății publice, da, o politici de sănătate publică, deci consumul de băuturi tari a avut o influență foarte negativă asupra sănătății populației și apariției probleme de alcoolism. Dar este și contribuția statului aici, care ar putea să înlesnească și să favorizeze consumul intern, dar pe cât și a cetățenilor, pentru că la noi nu prea este educație de consum a băuturilor alcoolice și a vinului, care de fapt a fost scos din această categorie și este un produs alimentar, deci statul a făcut ceva. Dar totuși, dacă comparăm piața internă a Moldovei, consumul pe piața internă cu alte țări, cum este Franța sau o țară comparabilă, Georgia, de exemplu, acolo consumul intern a crescut foarte mult. În 7 ani de zile a crescut la un 70%, dacă nu mă înșel, drept că inclusiv și a creșterii turismului, fluxului de turiști care au ajuns la milioane de la 160.000 pe an. Aveți cumva, ca și oficiu a vinului, niște țeluri în activitatea noastră, un program prin care vreți să creșteți consumul intern și ce alte activități vă propuneți îndreptate spre susținerea acelui sector?
Deci, da, dacă noi, Oficiul Național al Viei și Vinului, piața Moldovei, deci nu că e declarată, dar ea este una din prioritare. Deci, noi investim fiecare a treilea leu, îl investim în piața internă, fiindcă noi ne dăm seama că fără piața internă exporturile noastre nu prea au deci, mare șansă, da? Deci trebuie să avem o piață internă și al dumneavoastră drept ați spus că pista de dezvoltare a turismului, a OIN-ul noi tot o dezvoltăm, deci acum deci, din 5 mai mult lucrăm asupra proiectului OIN-ul turismului. Deci noi niciodată n-am lăsat, dar deci vreau să creăm produse turistice în jurul la vinării ca să atragem turiști, fiindcă consumul, într-adevăr, în Franța, 60% din vin care îl produc se consumă în interior și, desigur, o mare parte vine la consumul de turiști. Deci noi avem mai multe evenimente care sunt orientate la cei care să dezvoltăm consumul de vin intern. Avem evenimente care sunt consacrate pentru Horeca, pentru canalele restaurante. Avem deci un eveniment tradițional care e la ediția 24 deja, deci avem o parte de timp care e deci wine friendly, unde deci prezentăm vinurile, noi vinuri a producătorilor. Vă referiți la diferite degustări care se petrec acum la diferite wine shop-uri. Exact. Dar aici cred că putem vorbi și de vernisajul vinului. Vernisajul vinului, 2 ediții pe an, avem sărbătoarea vinului, care e una din cele, deci, spunem așa, evenimentul central care atrage până la, deci anul ăsta până la 50-60 de mii de turiști în 2 zile și în afară de mulțimea deci turiști care vin, deci se dezvoltă vinăriile, fiindcă noi promovăm și deci produsele turistice și rutele turistice către vinării, deci turiștii pot să au posibilitatea să viziteze în timpul de 2 zile mai multe vinării. Deci astea sunt evenimente care facem școala vinului, desigur, care e îndreptată mai mult la educarea consumatorului. Sommelier, noi suntem parteneri, da? Deci asta e o asociație aparte, dar avem cursurile Școala Vinului, da? Care noi deci, periodic le lansăm și e îndreptat taman spre educarea consumatorului, ca el să descurce mai bine, să stricăm toate stereotipurile, deci el să fie cu spiritul deschis, să nu spui că eu deci, iubesc numai vinuri roșii, da? Deci vinul pentru asta e interesant că el e foarte divers și trebuie să degustăm, da? Deci prin asta eu cred că e o experiență formidabilă pentru consumatorii noștri. Dacă statistic vorbind, că noastră știți multă statistică am văzut, dau rezultate aceste evenimente, că deja la câtelea ediție fiind statistic? Deci avem un trend de creștere, s-au format generații de consumatori care deci întreabă vinuri de calitate, deci dacă ne întoarcem cu vreo, să spunem așa, până în 2006-2007, deci cu 10 ani în urmă, deci nici nu puteam să vorbim, deci consumatorul avea o atitudine foarte negativă de vinul moldovenesc. Acum, din 5 mai mult, noi avem, de exemplu, vreo 40-50 de vinării și din 5 mai mult în fiecare an apar noi vinării care propun produse de foarte înaltă calitate și consumatorii să vin spre vinul moldovenesc. Deci noi acum calculăm deci, statistica pe 2017, consumul intern deci crește și asta e foarte deci, îmbucurător pentru noi și noi să investim între cei ca să dezvoltăm produsul nostru, să-l susținem, ca el să fie mai aproape de consumatorul nostru. Da, am văzut că mai aveți încă un obiectiv propus, asta schimbarea parității între vinul îmbutiliat și cel în vrac. Care acum este paritatea și pe care vă doriți? Exact. Deci noi, iarăși, prin moștenire am primit aceea că Moldova era o țară vitivinicolă care furniza materii prime. Trebuie să știm că fiecare a patra sticlă de vin efervescent, de vin spumant, în Uniunea Sovietică se făcea din materie primă din Moldova. Deci 25% din toată producerea noastră. Deci noi am primit moștenirea asta. Asta faimoasă sovietska șampanska? Da, toate erau, deci aproape 25% erau fabricate din vinuri. Deci, în afară de asta, noi eram, țara noastră livra vinuri în vrac deci atunci se numeau fabrici de vinuri din centrele de consum, de exemplu Moscova, Moldova avea vreo 12 centre mari de consum, Sankt Petersburg, Ekaterinburg și mai departe. Deci și lucrul ăsta nu e așa de simplu să-l schimbăm, fiindcă noi avem o suprafață de struguri foarte importante, consumul intern nu poate să asigure asta, deci suntem
sortiți ca să exportăm în buterii și desigur și în cei ce rămân în vrac. Deci acum raportul între vrac și buterii e 25 în buterii și 75 în vrac, ceea ce nu putem să fim satisfăcuți de asta, deci noi avem un obiectiv ca până în 2020 să facem 50/50, da? Să valorificăm mai bine vinul în buterii, fiindcă valoarea adăugată să rămâie în țară la noi. Referitor la exportul în vrac, îmi aduc aminte că foarte mult în vrac anume se exporta în Rusia. Cred că datorită rudimentelor pe care le-am moștenit din Uniunea Sovietică și canalelor care deja existau, dar au venit embargourile de care toți bine ne aducem aminte și aici am vreo două întrebări mai provocatoare. În primul rând, dacă a scăzut considerabil aportul Rusiei ca piața de export pentru Moldova și ce piețe au înlocuit această piață și așa am auzit atunci când s-au introdus embargourile că totuși aveau vinurile noastre probleme de calitate. Și este adevărat sau nu? Așa cu mâna pe inimă, domnul Deci, sigur că am să fiu onest. Știu, da. Da, deci, la prima întrebare, în ceea ce privește exportul, acum deci, eforturile Oficiului Național al Vinului de promovare a vinului la export aduc deci, culegem fructele acum și trebuie să anunț că 70% din valoarea comerțului care o facem noi cade la Comunitatea Europeană și alte țări, când spun alte țări, este deci continentul America, Statele Unite și China, și doar 30% cad pe baza piețelor noastre tradiționale. Deci dacă luăm deci, în top 5, Rusia din prima țară în 2006, acum e pe locul 5. Pe locul 5. Deci e pe locul 5, dar în valoare e pe locul 6. Da? Deci noi comercializăm în Rusia poate pe locul 5, dar în valoare câștigăm mai puțin bani, că se deplasează pe locul 6. Deci, dar celelalte care sunt? Care deci prima piață, dacă luăm în valoare, da? Deci cei ce câștigăm, pe primul loc anul ăsta au ieșit China, da? Avem cea mai importantă piață, a doua e România, da? Țara noastră, deci vecinii noștri, a treilea e Polonia, pe urmă merge Cehia, și după asta deci merg Republicile Baltice. Deci noi deci în statistica noastră ele sunt împreună. Iată cam așa e și după asta deci vine deci Federația Rusă cu deci unde mai mult desigur comercializăm până acum și vrac, desigur, da? Deci cu regret. Deci, acum, la a doua parte a întrebării audioase, dacă erau deci, probleme de calitate, deci posibil, fiindcă așa se spune în popor că nu e să fum pentru că nu facem focul, da? Deci, cei ce era regretabil că deci, au fost foarte mult, deci au avut o conotație politică foarte netă, da? Deci asta deci, au trezit mulțumiri, fiindcă orice țară, dacă noi lucrăm, sunt, desigur, erori. Altceva că erori intenționate sau nu intenționate, deci trebuia să fie pedepsiți acei care deci, au comis așa erori. Și pe urmă, piața Rusiei trebuie să ținem cont că era o piață de preț și era o cerere pe piață foarte primitivă, deci unii producători aici, da, deci erau orientați să răspundă la cerere pe piețele cerere, de aceea nici nu prea avansam noi cu calitate, da, fiindcă eu mi-aduc aminte până 2000, înainte de 2006, deci era o cerere pentru un vin bazic, pentru un vin generic. Și, deci, eforturile de calitate nu costau. Uitați cum s-a schimbat acum situația, completă e alta, da? Deci dacă este cerere la vinuri de calitate, dacă este cerere spre cei ca vinuri mai bune pentru consumatori, deodată producătorul s-a reorganizat, s-a ajustat profilul produsului și avansăm foarte bine pe piețele din Europa Centrală, deci China, Statele Unite. Dar totuși statul poate să garanteze ca produsul care pleacă de la noi peste hotare să fie de calitate și să corespundă standardelor, ca să nu tragem noi rușine după aceea și să nu avem astfel de cazuri. Deci rolul statului este foarte important aici. Este foarte important și noi, taman, deci reformele structurale care le-am început în 2009, deci și implementate din 2011, unul din elementele reformei, taman, era legat cu reformarea sistemului de control calitate și introducerea semnelor de calitate, cum ar fi indicațiile geografice protejate, denumiri de origine controlate, încă nu le avem, dar ele, deci acum mergem spre ele. Indicațiile geografice, 3 regiuni geografice,
deci unde, într-adevăr, statul garantează că deci cei ce ați produs, el vine din regiunea dată, sunt caiete de sarcini foarte precise, ele sunt publice, puteți să vă uitați și să permite, ce nu se permite. Și ce e important este sistemul de certificare foarte clară și foarte transparentă, orientată la cei ca să deci, asigurăm ca produsul când vine la laborator, la control calitate, să nu aibă neajunsuri, da? Fiindcă deci, controlul l-am transformat, deci l-am transferat înainte deci cei ce nu era cazul în trecut. Avem organisme de certificare care sunt independente, da? Cei ce nu era în trecut, ei își fac lucrul lor independent, sunt acreditați conform normelor europene. Deci avem un grup de degustatori tot independenți care degustă vinurile anonim și dau veredictul dacă vinul e conform sau nu e conform. Deci sistemele astea care au fost introduse, eu cred că și în afară de asta, ca ce am spus, două elemente, noi deci lucrăm asupra registrului vitivinicol, deci asta e baza bazelor, da? Deci de unde se pornește tot, da? Deci până când noi să cunoaștem cât producem noi, de ce soi, în ce regiune, cam greu o să ne fie ca noi să curmăm pe unii producători. Asta un fel de trasabilitate, exact, ca să asigurăm trasabilitatea, declarațiile de recoltă, declarațiile de stocuri, declarațiile de producere, toate acestea sunt elemente care vin în sistemul de control calitate care îl construim. Dar cu registru cred că a fost mult de lucru, pentru că auzisem o cifră împunătoare despre câte hectare ocupă vița de vie la noi în țară. Țin minte doar că sunt 7% din total pământ agricol. Exact. Da, viile ocupă cât? 7% din toată suprafața terenului. Da, în absolut asta cât? 140.000 de hectare. Da. Deci astea sunt toate viile care noi le avem în Moldova, pirot, și sunt unele care sunt plantate noi, care nu au intrat în rod. Deci 140.000 de hectare e o suprafață foarte impunătoare, fiindcă după suprafață ne plasează pe a 6-a putere vitivinicolă în Europa. A 6-a? Da, țară, după suprafețele de viță de vie. După producerea de vin, cu părere de rău, suntem pe a 20-lea loc. Deci deci astăzi am avut un eveniment consacrat de ce scade randamentul, de ce scade roada la hectar și în final de ce scade competitivitatea din punct de vedere a producerii strugurilor, da? Fiindcă avem mai multe probleme. Deci ce e important, eu cred că producerea, deci am spus că pe locul 20, suntem pe locul 6 în regiunea bazinului Mării Negre, se ne plasează pe producere. Deci totuși o țară, Moldova, trebuie să păstrăm, eu cred că asta, da? Și câți oameni lucrează Deci acum în sectorul nostru sunt ocupați 15% din populația activă, ceea ce face 200.000 de oameni, direct sau indirect, sunt implicați în sectorul vitivinicol. Eu am vedere în viticultură, în transformarea strugurilor, în industriile anexe care se dezvoltă, de exemplu, producerea la butelii, producerea la dopuri, la etichete, deci tot asta deci totuși e o industria turistică care tot contribuie, pentru că turismul la noi ține nemijlocit de vinărie, da? Deci e un sector care are o greutate, spunem, și economică și socială. Și are potențial. Și are un potențial care, cu părere de rău, noi, deci evenimentele din 2006 care le-ați menționat, deci au făcut așa ca să, după toți parametrii, să scădem de 3 ori. De exemplu, dacă până la embargo, deci contribuția sectorului vitivinicol în productul intern brut era aproape 9%, acum suntem la 3% doar. Deci dacă noi făceam aproape 30% din totalul exportului, acum suntem doar la 12%. Deci tot s-a divizat prin 3. Deci avem rezerve. Eu cred că trebuie să tindem spre aceea să restabilim, greutatea asta, da, în timp, fiindcă în caz contrar trebuie să ne întrebăm dacă noi avem necesar de atâtea suprafețe de viță de vie. Și cu cele să le înlocuim potențial, exact, poate trebuie să creștem altceva. Exact. Am înțeles. Și acum atunci revenim la acest oficiu național a viței și vinului, unde sunteți de anul trecut, ați fost ales ca și director. În septembrie, da? Din septembrie anul trecut. Dar pentru mine acest oficiu este ceva interesant datorită faptului că este printre puținele sau dacă nu singurul exemplu de succes a unui parteneriat public-privat. Dacă puteți să deschideți paranteză și să explicați spectatorilor
industrilor ce este acest oficiu, cum el a fost înființat și pe baza la ce principii de parteneriat public-privat funcționează. Deci, într-adevăr, structura organizatorică a Oficiului Național de Vinuri e inovantă, da? Fiindcă noi atunci când lucram asupra la cadrul legislativ, da? De restructurare a sectorului vitivinicol, deci ne-am inspirat din mai multe practici internaționale cum să organizate, cum să guvernează industriile în alte țări, din noua lume, din vechea lume, bunele practici și am ajuns că forma asta de parteneriat public-privat, cu toate că trebuie să recunosc că atunci, în timpul ceala, deci noi altfel, fiecare înțelegeam că era la modă, da, parteneriatul public-privat. Dar nimeni nu știe ce e. Nu știe ce e, dar am încercat și, deci, dacă ne referim la Oficiul Național al Viei și Vinului, parteneriatul public-privat, deci constă în următoarele. Deci Oficiul Național al Viei și Vinului gestionează un fond de dezvoltare a viței de vie și vinului. În fondul ăsta contribuim sectorul privat, fiecare care e ocupat de la pepinierist și până la cel care vinde vinul, toți trebuie să contribuie în fondul ăsta. Deci dacă sectorul privat acumulează, de exemplu, spunem, $1.000.000, statul e obligat prin lege să contribuie exact cu aceeași sumă, 50 la 50. Da? Deci asta e un element de aici. Mai departe, deasupra mea... Dacă vă puneți un scop, cei din industrie, statul poate să dea faliment. O să impuneți să dea atâția bani. Nu, ele sunt niște cotizații, nu e impozite, sunt cotizații obligatorii și ele se plătesc atunci când tu vinzi ceva. Da? Deci nu poți, dacă tu nu ai vânzări, deci tu nu plătești. Deci la orice leu, statul dă $1. Exact, da. Deci asta e, deci e obligat. Nu trebuie, deci că poate fi așa că sectorul poate să îngrămădească mulți bani, să plătească cotizații. Dacă, de exemplu, să ne imaginăm, creștem exporturile foarte puternic, deci vindem mai mult, ei plătesc în fond, noi avem un fond bogat, statul tot trebuie să completeze pe asta. Deci statul s-a gândit că noi să plafonăm, deci nu mai mult de 4% din fondul de subvenționare agriculturii. Deci 4% din fondul de subvenționare, deci acum ne aranjează, fiindcă acum el a ajuns aproape la 1 miliard, da? Dacă luăm 4% dintr-un miliard, deci iese de unde, deci să fie completat. În orice caz, iată, avem sursele financiare, deci mai departe, parteneriatul public-privat se exprimă la nivel, să spunem așa, de luarea deciziilor strategice, fiindcă deasupra mea, eu ca director, deci deasupra mea am un consiliu de coordonare care e format din 13 persoane, 10 persoane din sectorul privat și 3 persoane vin din sectorul public. Din sectorul public. Deci, din Ministerul Agriculturii sunt. Ministerul Agriculturii, da, deci de obicei este la Ministerul Agriculturii. Deci, înseamnă că deciziile să cam iau în favoarea sectorului privat, dacă sunt 10 reprezentanți la 3. Aveți dreptate aici, da, că noi avem majoritate, da, deci de obicei tot timpul ne străduim să ajungem la un consens, da? Deci nu că noi avem mai multe voturi. Și ce e important de menționat, că ești 10 persoane din sectorul privat, ei vin deci, din sectorul privat și reprezintă interesele viticultorilor și vinificatorilor, atât și regiunilor, fiindcă sunt aleși de asociațiile de producători din regiuni. Deci, în așa fel, noi menținem un echilibru de interese între regiuni, între familii profesionale, viticultori, vinificatori. Deci, asta e tot un element care trebuie de pus în favoarea noastră. Și mai departe, deci, o contribuție, de exemplu, am spus, de luare deciziilor, lucru operațional care îl face Oficiul Național al Viei și Vinului, tot timpul e bazat pe avem grupii care se formează ad hoc, poate fi grupii electronice, care, deci, pentru a lua unele decizii operaționale, de exemplu, un plan de marketing, care, de exemplu, acum lucrăm pe piața oarecare, deci convocăm sectorul privat, deci noi punem la dispoziție informații despre ce avem de gând să facem, deci în cadrul grupilor formulăm o programă de activitate care deci exprimă interesele sectorului. Și acum faceți un program de activitate până la... Pe 2018, deci noi avem un plan, o programă de lucru, avem pe 2018, acum pe data de 20 să facem o reuniune lărgită a Consiliului de Coordonare cu sectorul privat, să propunem toate activitățile noastre în proiect, desigur, da? Deci pe anul 2018, dar avem
o spunem așa, o program până prin 2020 cu unele repere strategice, cum ați spus că raportul între vrac și, deci, și buteria, deci crește, exact, toate este... Probabil că aveți niște piețe țintă. Piețele ținte care sunt definite, China e așa de valoroasă. De piețe de focus, da, unde ne concentrăm mai mult forțele, fiindcă dăm. Deci acum să avem trei, așa, deci lucrăm asupra deci formulăm trei piețe ținte: Moldova, piața noastră internă, Polonia și China, deci și a treia din exterior vine România. Deci aici să dăm, spunem așa, lovitura principală, da, activitățile de bază. Asta nu înseamnă că noi nu suntem cu ochiul pe alte piețe care sunt de perspectivă, deci în piețele asiatice, în Japonia, Coreea de Sud, facem unele activități, să facem activități în Statele Unite, deci să participăm la unele evenimente, la expoziții, avem evenimente în Scandinavia, în Republicile Baltice, deci iată asta, deci căutăm tot timpul oportunități, le vânăm, să spunem așa, ca pentru viitor, deci dacă sunt oportunități reale pentru vinul moldovenesc, deci noi ne ducem încolo. Iasă din cele ce ați spus că vă ocupați mai mult de promovare, marketing, studii, dar oficiul ăsta viței și vinului, din câte mi-aduc aminte, a fost pornit tot de către proiectul USAID al competitivității, da? Vă mai suportă și la ora actuală acest proiect? Desigur, da. Deci proiectul de competitivitate USAID, deci a fost de la bun început, da? Reformele structurale au fost începute împreună cu sectorul. Deci ceea ce trebuie de recunoscut, că USAID a fost un catalizator, da? Deci fiindcă noi eram foarte diferiți, da? Deci mai ales după problemele cu 2006, toți erau supărați unul pe altul, nu prea să ne așezăm la o masă, deci USAID a avut inteligența, ne-am consolidat, deci am formulat toate problemele, ne-am dus deci cu propunerile noastre, deci USAID tot timpul a fost alături, da? Deci proiectul ceea ce le mulțumim foarte mult și acum, deci cu expertiza și financiar, noi suntem susținuți, orice eveniment, noi le petrecem deci împreună și foarte fructuos. Da, am văzut că și guvernul Suediei acum s-a implicat, ei care au semnat un memorandum de parteneriat cu USAID, deci simțiți și prezența lor acum în activitățile. Exact, da, deci toate evenimentele, mai ales care, deci ele sunt foarte vizibile, vernisajul vinului, care, deci acum se apropie sărbătoarele vinului, tot timpul a fost, deci, cu un parteneriat, deci noi suntem parteneri strategici cu proiectul cu USAID, da, și deci de anul ăsta și deci guvernul Suediei care ne ajută foarte mult în ceea ce privește promovarea, deci asigurarea calității, deci toate elementele care ne trebuie ca să dezvoltăm sectorul durabil. Puteți să vorbim și despre business-ul nostru. Nu știu, este de suflet sau de ce este? Sunteți coproprietar la compania care produce pe pelican negru cu un francez, da? Un francez din Alsace, da? Deci noi suntem doi acționari, deci 50 la 50, împărțim, da? Deci... Și cum ați pornit business-ul ăsta? Când a fost asta? De mult? Da, asta a fost de mult, deci foarte așa romantică ca orice, nu a fost pornită cu o afacere, deci eu eram oinolog, deci fiecare oinolog vrea să-și facă vinul lui, să controleze tot, de la struguri și deci m-am pornit în aventura asta, încă în 99 sau 98 am început a cumpăra pământuri în Olănești, deci în Olănești se află în Valea Nistrului inferior, e o podgorie foarte faimoasă, prin care cu condiții climaterice, sol foarte frumos, deci s-a început cu a procura deci, pământul, da? Deci după asta am început a sădi, deci am sădeam câte 3-4 hectare pe an, da? Deci ceea ce face că acum noi avem 28 hectare de viță de vie, deci avem doar numai soiuri roșii, că am spus că eu sunt convins că... Nu pentru că e mai bun, dar pentru că vă place noastră. Nu că îmi place, dar eu sunt convins că unii facem roșii, nu putem să facem albe, fiindcă sunt două concepte diferite, da? Dacă facem bine roșii, nu să primească așa bine alb. Deci și avem doar vinuri roșii, da? Deci sunt două vinuri care
deci în total 6 soiuri au fost plantate, roșii doar, și vinurile care noi le producem, al de asta ați menționat Pelican Negru, avem două vinuri, da? Deci care sunt bazate pe asamblaje din soiurile care le avem în Podgoria noastră. Dar ce faceți cu vinul ăsta? Vindeți pe piața internă, iarăși aceeași întrebare, sau exportați? Deci eu vând pe piața internă și deci doar în canalele Horeca, deci în vinoteci și în câteva restaurante. Deci, dar unde merge mai mult? La export sau la export? La export și la dumneavoastră. Și exportez în România, exportăm în România, deci exportăm în Republicile Baltice, exportăm în Belgia, deci puțin, și în China. Da? Deci cea mai mare piață de export e China. Da, și pentru noastră. Interesant. Dar eu aș vrea, pe exemplu, business-ul noastră să discutăm densitatea. Pentru că eu văd că foarte mult se trece în ultima perioadă de la cantitate la calitate și această calitate rezultă din mai multe, dar din câte am înțeles și eu, din densitatea sădirii viței. Care este aceasta și cum influențează densitatea chiar și subvențiile date de stat? Deci e un factor, nu putem să facem absolut că dacă e unul din factori care contribuie la calitate, fiindcă logica e foarte simplă. Deci cu cât mai mult o tufă e încărcată, da, cu struguri, cu atât mai bine îi permite tufii să hrănească struguri este, să fie mai aromați, să fie mai colorați, să fie mai de bună calitate. Aici și nu mai mult. Deci sistema sovietică de plantare era făcută în așa că plantam, fiindcă aveam tractoare foarte largi, da? Largi, ca să treacă printre rânduri. Cu cât plantam mai des, nu era o tehnică agricolă, ceea ce nu-i corect. Acum, în ultimul timp, a apărut tehnica agricolă și densitatea e un factor, cum am spus, e foarte important. Cu 10 ani în urmă, dar cu mai mult, cu 16 ani în urmă, când am plantat, de exemplu, noi atunci am fost pionieri și am plantat 5.000 de tufe la hectar. Deci, cei ce erau un bun compromis și să putea, fiindcă nu puteam spune că hai să plantăm toți la așa mari densități, dacă nu avem portaltoi, deci planta trebuie să fie adaptată la sol, deci nu putem să plantăm așa de des în soiuri care sunt bogate, dar pe soiuri bogate poate nu trebuie să plantăm viță de vie. Deci sunt multe întrebări care trebuie să fie puse în discuții înainte de a alege un teren unde să plantați mai des. Deci acum e bine, fiindcă politica statală, mai ales prin subvenționare, e îndreptată la cei ca noi totuși să îndesăm, să mărim densitatea plantației, să mărim densitatea plantației. Deci acum subvențiile trebuie să fie minimum 4.000 de tufe la hectar, ceea ce e foarte pozitiv din punctul meu de vedere. Ceea ce e impresionant pentru mine, dacă ne uităm la producătorii de fructe, miere, ei nu au avut nicio problemă să restructureze, fiindcă livezele de miere au fost exact aceleași în Uniunea Sovietică, largi, câte 6 metri, 3 metri între pomi, eu nu mai știu concret, dar acum uitați-vă, e aproape să apropie, când ne uităm la o livadă de miere, e aproape seamănă ca o podgorie de viță de vie, deci e foarte des, ei spun metode intensive. Deci numesc cei care cultivă fructe. Deci vița de vie, noi avem mai mari dificultăți, fiindcă sunt unii care sunt adepți la apără o densitate, altă densitate. Cei ce noi promovăm, am spus că trebuie, dacă nu a încercat nimeni până acum, dați să încercăm noi să promovăm sistema asta de plantare și acum trebuie să recunoaștem că statul subvenționează așa sisteme de plantare, cu cât e mai des și mai ales dacă noi plantăm soiuri indigene, autohtoni, deci subvențiile este să măresc și deci dacă luăm mai multe criteriile este împreună, putem să avem până la $5.000 la un hectar de subvenționare de bucățăm. Dar când plantat nu erau aceste subvenții. Nu erau așa condiții, deci ele au apărut cu vreo 3 ani în urmă, da, deci cam așa. Deci eu din discuția noastră am înțeles că noi tindem spre calitate și avem niște indicatori spre care vrem să ajungem. Asta pe mine mă bucură. Eu vă mulțumesc pentru această discuție. Sper că cel puțin am deschis parantezele pentru telespectatori și vă mai aștept la noi în vizită. În preajma sărbătorilor vă doresc la mulți ani și să bem doar vin de calitate și șampanie bună de sărbători și să creștem cultura noastră de consum a vinurilor, să ajungem și noi ca Franța sau măcar ca Georgia și am auzit că capitala noastră, adică Moldova devine capitala turismului vitivinicol deja în anul viitor. Să sperăm că totul merge spre bine. Eu vă mulțumesc încă o dată.
pentru participare. Dragi telespectatori, aceasta a fost ultima emisiune Business Insider din acest an. Eu vă doresc la mulți ani și sărbători fericite. Ne vedem în 2018 aici la Business Insider cu invitați noi și discuții interesante. La revedere!